Sunt Alexandra și stați un pic să treacă mașina ca să mă auziți. Nu. Am făcut tot ce am știut să fac, numai să te ui. Azi nici piesa noastră nu mai ascult. Cafenea în care ne întâlneam, acum o colesc. Mi-amintește de întâiul te iubesc. Am șters și pozele cu noi, nu vreau să dau timpul înapoi. Am renunțat tot ce aveam și mi-amintea de tine. Însă ce nu pot uita este amintirea ta. O păstrează inima într-un colț de suflet. Și ar mai fi ceva ce nu vei putea uita. Sufletul nu mă lasă, azi era ziua noastră. Vă mulțumesc!